În prima duminică de după Paști, numită și a Tomei, 23 aprilie 2023, de sărbătoarea Sfântului Gheorghe, la Biserica Ortodoxă numărul 1 Buleni, din localitatea Maramureșană, Săliștea de Sos, a avut loc hramul bisericii închinat Sfântului Gheorghe. Sfânta Liturghie a debutat de la ora 10 în fața bisericii și a fost oficiată de către un sobor mare de preoți, condusă de un delegat al Episcopiei Ortodoxe al Maramureșului și Sărmarului. Și oasă ce din Hristos iubitoare se pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Din soborul de preoți au făcut parte Pintea Nicolae, preot paroh al Bisericii Ortodoxe Buleni, Ierima Ioan, Vancea Gavriș, preot al Bisericii Sfinții Apostol Petru și Pavel, Parohia Centru din localitatea Săliștea de Sus, dar și preoți din localități vecine. În Duminica Tomii, Mântuitorul Iisus Hristos a arătat ucenicilor săi prin ușile încuiate pentru a doua oară după înviere. În ziua cea din-tâi a săptămânii, atunci când s-a înserat și ușile fiind încuiate, acolo unde erau ucenicii adunați de frică iudeilor, a venit Iisus, a stat în mijlocul lor și le-a spus: pace vouă! Și după acest cuvânt le-a arătat lor mâinile și coasta sa. Deci s-au bucurat ucenicii văzând că este Domnul. Atunci le-a zis Iisus iarăși: pace vouă! Precum m-a trimis pe mine Tatăl, vă trimis și eu pe voi. Și grăind aceasta, a suflat asupra lor și le-a zis: luați Duh Sfânt, cărora veți ierta păcatele, le vor fi iertate, și cărora le veți ține, ținute vor fi. Însă Toma, unul din cei 12, numit Geamăn, nu era cu ei când a venit Iisus. Deci i-au spus lui ceilalți ucenici: am văzut pe Domnul. Dar el le-a zis: dacă nu voi vedea în palmele lui semnul cuielor, și dacă nu voi pune degetul meu în semnul cuielor, și dacă nu voi pune mâna mea în coasta lui, nu voi crede. După 8 zile, ucenicii lui erau înăuntru în casă și Toma era împreună cu ei. Și a venit Iisus, deși ușile erau încuiate, a stat în mijlocul lor și le-a zis: pace vouă! Apoi a zis lui Toma: adu degetul tău încoace și vezi mâinile mele și adu mâna ta și o pune în coasta mea și nu fi necredincios, ci credincios. Și a răspuns Toma și i-a zis: Domnul meu și Dumnezeul meu. Iar Iisus i-a zis: pentru că m-ai văzut, Toma, ai crezut, fericiți cei ce n-au văzut și au crezut. Pentru că apostolul Toma nu credea în învierea Mântuitorului, Iisus Hristos l-a îndemnat pe acesta să-i atingă mâna lui dreaptă, dar și coasta rănită în urma răstignirii pe dealul Golgotei. După acest moment, Toma îl mărturisește fără nicio îndoială pe Iisus Hristos ca Domn și Dumnezeu. Realitatea învierii Domnului era astfel dovedită încă o dată pentru cei ce nu puteau crede. Săliștenii l-au sărbătorit pe Sfântul Gheorghe. La acest frumos și deosebit hram au participat sute de credincioși, primarul localității Săliștea de Sus Ștefan Iuga, dar și oficialități locale. Sfântul mucenic Gheorghe este unul dintre cei mai iubiți sfinți care se sărbătorește în fiecare an pe data de 23 aprilie. Imaginea Sfântului Gheorghe a rămas în amintirea creștinilor drept model de curaj în lupta cu diavolul. Sfântul mare mucenic Gheorghe s-a născut în vremea împăratului Dioclețian în secolul al IV-lea. La data de 23 aprilie este torturat și ucis prin decapitare. De Sfântul Gheorghe, săliștenii au îmbrăcat straile de sărbătoare și au venit la biserică să se roage. Răspunsurile la Sfânta Liturghie au fost date de către corul parohiei Buleni din localitatea Săliștea de Sus. Acolo unde erau adunați ucenicii, ușile fiind încuiate, sigur că a fost odată Mântuitorul Hristos și nu era Toma, și vine și când e Toma și ce le zice? Pace vouă! De ce le zice pace vouă, dragii mei? De ce e așa de importantă mențiunea aceasta în această duminică și în această Evanghelie? Și de ce trebuie să ținem cont de ea? În primul rând, Mântuitorul Hristos a știut zbuciumul celor
care erau ascunși acolo. Le-a cunoscut frica. Știau că n-au pace. Cu cine? Cu ei înșiși, în primul rând. Și apoi cu Dumnezeu. Știau că n-au pace. De ce le-a mai adus Dumnezeu pace? De ce le-a zis Hristos pace vouă? A știut că lumea e într-o tulburare continuă și permanentă. Și actualizând acum această idee, vedeți ce se întâmplă în lume. Cât e pacea de importantă și cât e pacea de dorită. În lumea în care nu mai credeam că vor mai fi războaie. În lumea în care am crezut că va fi numai pace peste tot. Un copil l-a întrebat, își făcea temele la școală, pentru școală, și l-a întrebat pe tată, care era acolo, să zic, în bucătărie cu soția lui, cu mama sa, deci întreabă ce e acela război? Ce e un război? Auzise copilul. Și tata încearcă să explice, păi, un război atunci când Franța și Anglia s-ar bate și s-ar lupta, ar zice. Și mama intervine dincolo, păi Franța cu Anglia n-are nimic. Păi n-are nimic, a răspuns tata, dar ar putea să aibă. Mama iar a continuat, păi dar n-au cum să aibă, că ei sunt prieteni, ei sunt aliați. Tata iar a zis, păi nu, tu nu știi istorie, eu știu istorie. Și au continuat într-o ceartă și copilul s-a uitat lung la ei și a zis, da, am înțeles ce e războiul. Deci războiul nu e numai acolo, dragii mei, războiul e în toată ziua și în toată lumea și în toată familia acolo, unde nu-i pacea lui Hristos. Nicolae Steinhardt, ce frumos îl numește pe Domnul Hristos și zice că e un boier. Deci nu vine la ucenici și nu ia la rost. Și nu îl critică pe Toma. Și nu îl ceartă că de ce nu-i credincios. De ce face gesturile acestea? De ce nu crede odată? Și îl încredințează, adică îi oferă și lui pace. Precum nouă tuturor. De ce credeți că preotul vă zice pace tuturor? Credeți că poate din pacea preotului să vă ofere Sfinți la sărbători pentru a ne însuși cel puțin o virtute din viața celui Sfânt. De la Sfântul Apostol Toma, eu cred că asta aș lua. Zbuciumul acesta pe care îl avem fiecare și să-l punem, nu-i nimeni lipsit, să-l punem în fața lui Dumnezeu, să ne recunoaștem neajunsurile. Păi până nu voi pune degetul meu, până nu văd, nu voi putea să cred deplin. Și care-i taina tainelor în această experiență, dragii mei? Că unde vrea să pună degetul și mâna lui Toma? Nu vrea să-l atingă pe crește pe Mântuitorul Hristos. Nu vrea să-l atingă Mântuitorul Hristos pe Toma, pe crește, sau să îi dea mâna, ci să-i atingă coasta. Ce-i coasta pentru noi, iubiți creștini? Ei izvorătoarea sângelui Mântuitorul Hristos. Deci prin Sfânta Euharistie îl cunoaștem de plin pe Hristos. În lumea aceasta în care vin atâția falși, zei, guru, învățători, mincinoși, vom zice și noi ca Toma, nu voi crede. Nu voi crede nimic ce zici. Dacă nu voi vedea pe Hristos în învățătura ta, dacă nu voi vedea pe Hristos în viața ta și în comportamentul tău. Despre Sfântul Gheorghe, al doilea sărbătorii de astăzi, știți atâtea, că în atâția ani ați tot auzit la sărbătoarea Hramului, v-au tot spus părinții de acest sfânt tânăr, bogat, chipeș, care tare mult l-a iubit pe Dumnezeu și n-a vrut cu prețul vieții să se lepede de el. Și dacă ar fi și în viața lui să căutăm ceva și să-mi zice ce putem lua din viața lui sau cu ce ne-am îmbogățit din pilda vieții lui, a zice că și el a fost într-o greutate, într-o stare foarte dificilă. Deși era căpetenie de oștiri, a aflat Dioclețian, cel care ura creștinii și care a pornit în vremea trăirii Sfântului Gheorghe cam a 10-a prigoană împotriva creștinilor. Deci a aflat că este creștin și n-a mai suportat și atunci l-a pus să aleagă. Ori te lepezi de Dumnezeu și de credința ta în Dumnezeu, ori vei muri. Și el n-a făcut un compromis așa de mare. N-a putut să riște sufletul său și ce a avut mai de preț. Parohia Buleni din localitatea Săliște de Sus și-a celebrat hramul după 3 ani de pauză. La finalul Sfintei Liturghii, copiii s-au împărtășit cu trupul și sângele Domnului Iisus Hristos, iar credincioșii au luat anaforă sfințită și s-au miruit. Organizatorii evenimentului i-au invitat pe credincioși în sala de mese, unde au servit cozonac și sarmală. Sus avem